Salutare! Bine v-am regăsit! Astăzi suntem în data de 24 iunie. Este ora 19. Am așteptat și eu să se mai moaie puțin căldura aceasta. Și vreau să trec astăzi, întrucât polenizarea și legarea rodului sunt încheiate. Vreau să trec și eu la operațiunea aceea un pic mai dureroasă, care multor dintre dumneavoastră nu place. Este vorba de normarea rodului, dragi prieteni. Dăm jos aproape jumătate din rod. Vă place, nu vă place, trebuie să o facem, deoarece avem posibilitatea să supra-solicităm planta. Rodul, dacă îl lăsăm pe tot, să nu se coacă la timp și mai mult de atât, să nu fie de calitate. Și mai este un minus, dacă nu facem acest lucru, avem posibilitate, așa nu vrea nimeni, să nu lemnifice corzile până în iarnă. Asta însemnând ca acestea să degere și anul viitor să nu avem o lungime corespunzătoare a brațelor de rod, a corzilor de rod, deoarece acestea au degerat și ne întrebăm uneori de ce au degerat. Și vă spun din experiență, pentru că am pățit-o și de foarte multe ori vă spun din experiențele mele. Am pățit-o în mod special cu butucii de Padarognes fetaia într-un an când am supraîncărcat planta, iar anul următor de-abia am avut ce să aleg câteva corzi lemnificate. Restul, mai mult de 60%, au fost degerate. Asta deoarece nu au intrat cum trebuie în iarnă, nu s-au pregătit pentru iernat, n-au lemnificat și au degerat, clar. Haideți, întoarcem camera și ne apucăm de treabă. O să vă țin doar la câțiva butuci. Hai să zicem vreo 2-3 soiuri. N-am de gând să vă țin la toți butucii de aici de la mine din grădină. Întoarcem camera și ne apucăm de treabă. Bun. Este butucul de bananas. L-am prezentat în multe clipuri. Se întinde cam pe 4 metri, o lungime cam de 4 metri aproximativ și mai avem și la etaj. O să-l vedeți imediat. Ne apucăm de treabă pentru că nu vreau să supra-solicit butucul, cu toate că e altul pe Moldova și duce bine butucul. Dar nu vreau să pățească ceva și vreau să se și coacă strugurii. Aici avem, ia priviți, ăsta e un ciorchine. Priviți ce, dacă îl las pe acesta, eu cred că ajunge undeva la 3 kg ciorchinul acesta. Deci nu sunt 2 ciorchini, este unul singur. O să dau jumătate din el jos și vă spun, este foarte, foarte mare. Ia. Să vi-l arăt așa ca idee. Da, a rămas jumătate din ciorchine. Aici am normat deja, aici e normat, aici aceeași poveste. Avem un ciorchine foarte mare și o să dau jos partea, uitați-l cum se bifurcă în două. Și am dat jos partea cea mai mare din el, pentru că aceasta este mai bine poziționată. Acolo nu, e din planta aceasta. Ăsta e Rubinovul Iubilei. Haideți să mergem mai departe. Ia uitați, struguri la bananas. Și se vede foarte bine că a ajuns la maturitate de rod. Aici e normat, acolo e normat. Am mai tăiat eu înainte de înflorire. Am mai tăiat ceva după el. Aici avem 1, 2, îl dăm jos pe acesta.
Aici avem 1, aici avem 2. 1 îl dăm jos. Bun. Aici avem unul singur. Să nu vă fie milă, mai bine mâncați struguri de calitate decât struguri care să nu fie copți, să nu fie dulci, să vă supra-solicite planta. Eu aici pot să defoliez. Nu vă îndemn să faceți acest lucru. Eu defoliez pentru că deasupra am volta, am cealaltă jumătate din butuc. Și nu sunt riscuri de arsuri solare. Dar pe dumneavoastră nu vă îndemn. Dacă nu aveți așa ceva deasupra, umbră, nu faceți treaba asta. Pentru că s-a schimbat destul de mult clima la noi și putem să ardem foarte ușor frunzele și boabele. Frunzele se pot arde pentru că ele nu ne interesează foarte mult, cele de la bază, frunzele, dar să-și facă treaba cu umbrirea. Aici este normat, avem 1, 1, 1. Aici m-am jucat eu puțin, am vrut să fac o polenizare și n-am mai făcut-o. Și cam atât. Haideți în partea de sus. Să începem. Ia priviți. Doi ciorchini foarte frumoși, amândoi aproape egali. Îl dăm jos pe cel de la bază. Am ales pur și simplu aleator. Nu m-a interesat. Erau aproape identici. Aici la fel. Avem 1, 2. Îl dăm jos pe acesta pentru că pleacă spre cei din partea mea stângă și aglomerează. A rămas 1. Aici avem 2. Au legat amândoi bine. Îl dăm jos pe cel din spate. Bun, am rămas cu 1. Aici avem 2 struguri. 1 îl eliminăm pe acesta. Pe acesta. Aglomerează în cel din stânga. Așa. Aici mai putem să și tundem din ei ca să avem spațiu. Aici avem 2 ciorchini măricei și o să elimin pe cel de la bază pentru că vreau să creez spații. Așa. Aici la fel avem 1, 2 și îl voi elimina iarăși pe cel de la bază. Nu se mai vede nimic pe aici. Gata. Aici la fel avem 2 ciorchini. Să știți că mai putem să și tundem din ei. Dacă vă e milă să faceți treaba asta, măcar îi faceți pe jumătate. Haideți că m-am poziționat un pic mai bine. Aici avem 1, 2. Îl voi da iarăși jos pe cel de la bază. Nu mă deranjează că este cel mare. De obicei, ciorchinii de la bază sunt cei mai mari. Mă interesează să fie și distanță între ciorchini și să fie aerisiți. Să fie de calitate la final. A rămas așa. Haideți că o să mergem. Ăsta este butucul de bananas. Aici am un ciorchine, aici unul și i-am rezolvat.
pe toți. O să mergem și la alt butuc și cam asta a fost cu Bananas. Ia uitați, a rămas cât un struguraș pe fiecare lăstar. Așa, hai să mergem și la alt butuc. Aici este butucul de Rubinovă Iubilei, lângă Bananas. Este un butuc care este al doilea an pe rod și o să aleg niște struguri mai micuți și o să dau jos ce este mai mare aici și vă îndemn și pe dumneavoastră să faceți același lucru cu... E foarte ușor în anul 2 să supra-solicitați planta, chiar și în anul 3. Ea zice că anul 3 este un an mai periculos puțin decât anul 2. Așa, aici la fel, acesta care e mai mare, jos cu el. Aici o să-l las pe cel de sus, cel de jos, cel mare, îl voi elimina. Trebuie să nu alegeți întotdeauna cel mai mare strugure, să vă gândiți să faceți și loc, să nu stea strugurii unul în altul și să nu aibă spațiu. Aici eliminăm pe cel de sus. Și cam asta e cu Rubinovă Iubilei. Vă mai țin la un singur soi, mergem la Heliodor. Am ajuns la planta de Heliodor. Are struguri mari. O să las un singur ciorchine la capacitate maximă, restul o să-i tund. Sau unde va fi cazul voi elimina unul din doi. Aici Heliodorul este altoit pe o Moldova în vârstă de aproape 10 ani, deci duce. Eu, în mod normal, aș putea să-i las tot acest rod, dar nu voi face acest lucru. Deci, aici avem un lăstar, un strugure pe un lăstar. Aici aici avem și al doilea. Și dăm banul, acolo nu este Heliodor. Asta e Heliodor. Aceștia nu sunt așa mari. O să iau vârful acesta care oricum se aglomerează foarte mult și nu îmi place cum arată când se coace. Aici, la fel, vârful acesta, ăsta urât. De fapt, el e frumos, dar mie nu-mi place cum arată când se coace. Sunt bobițe foarte mici acolo. Se coc, sunt foarte bune, dar prefer să fie mai calitativ. Așa. Acesta îl voi lăsa pe tot să se coacă. Îmi place cum arată. Cred că o să depășească undeva la 3 kg acest strugure. Și hai să ne apucăm de treabă pe sus. Aici trebuie să facem un pic de curățenie, că nu înțeleg mare lucru. Ia uitați, asta e un ciorchine care o să tăiem din el. Am tăiat partea cea mai groasă. Asta. Și am lăsat așa, aceasta mică. Aici e în regulă. Aici este ok. Dar putem să eliminăm vârful ăsta. Și mai mult de atât.
Deci putem să facem și așa, în situații în care ciorchinii sunt aglomerați la vârf. Acolo sunt boabe care nu vor fi calitative. Aici nu avem ce să-i facem, arată bine. Aici trebuie să dau o bună parte din ciorchinele astea jos. Așa, o să dau jos iarăși partea cea mai mare. Vedeți cum e împărțit în două, în trei. Și am tăiat bucata asta mare. Și pe alocuri, aici nu mai am probleme decât să mai, eventual să mai retușez, să mai tund câte ceva din câte un ciorchine. Hai să vă arăt și un pic pe Ruby Roman, să-l vedeți cum s-a dezvoltat. Ăsta e Arapaho, ultra timpuriu. Haideți să-mi iau scărița să se vadă mai bine. Bun, ia. Uitați-l. Așa arată. Unii au polinizat mai bine, alții mai puțin bine. N-au primit vreun tratament special pentru polinizare. Am și ceva ciorchini care nu sunt unși, așa cum îi tund japonezii. Ia uitați și aici, ăsta a polenizat un pic mai slăbuț. Ideea este să-l vedem copt și calitățile lui gustative. Și am aici și ceva ciorchini unde sunt? Câțiva ciorchini care i-am lăsat așa cum au fost ei. O să vedem cum se dezvoltă. Da, așa arată Ruby Roman în acest moment. Apropo, le-am făcut și stropirea de după scuturarea florilor. Am făcut-o acum 2 zile. E o stropire importantă pentru că de acum încolo o lăsăm moale cu stropirile. Ne bazăm foarte mult pe rărirea lăstarilor. Mai spuneam într-un clip, prin rărirea lăstarilor, adică aerisirea plantei, putem să scutim cel puțin o stropire pe an. Am pe boltă, l-am și pe Baikonur. Baikonur leagă exemplar în fiecare an. N-ai treabă cu el. Asta e așa de cursă lungă, Baikonur. Nu prea se vede bine, nu ne ajută lumina, e la apus, ne deranjează un pic soarele. Hai că uite, am găsit o poziție mai bună un pic. Deci așa arată și Baikonur pus pe pergolă. Gata, dragi prieteni, vă las să aveți spor la treabă. Nu uitați să faceți rărirea rodului, că ăsta a fost subiectul de astăzi. Chiar vă îndemn să faceți acest lucru. Și v-am zis, ajută foarte mult la calitatea rodului, lemnificarea corzilor și nu supra-solicităm planta. Vă las, la revedere, să aveți seară frumoasă, pe curând!